Pe Valea Moldovei, în locul unde râul se eliberează din strânsoarea munților și își domolește cursul, cu mult înainte de descălecatul lui Dragoș și Bogdan I, oamenii au durat sate. Urmele lor s-au păstrat până astăzi și uneori ies la iveală pentru că trecutul se arată tuturor celor care vor să-și afle rădăcinile. Fiind situată la doar 25 de kilometri de Suceava, unde se afla cetatea de scaun a Moldovei, comuna Berchișești a fost călcată adesea de năvălitori. Distrugerile și moartea deveniseră obișnuință, dar departe de a pustii locul, ele au fost temei de nou început. Căci așa cum se spune în popor, coasa taie iarba să pregătească loc de odrăslit. În perioada ocupației austro-ungare, dintre anii 1775-1918, comuna Berchișești și-a urmat destinul ca parte a Bucovinei. Adevărat, pe atunci, capitala se afla la Viena, oraș iluminist, iar bunăstarea imperiului se răsfrângea implicit și asupra localnicilor. Dar, pe de altă parte, ruperea de țară, de frații de sânge, cât și înstrăinarea de valorile culturale, tradiționale, au lăsat răni adânci în sufletele oamenilor. Vară, vară, primăvară, vară, vară, primăvară, toți plugurile are o foc. Ies plugurile din sat, măi, ies plugurile din sat, fără niciun bărbat, ofo. Șălindreaptă spre ogor, măi, șălindreaptă spre ogor, moș cu nepoțelor, măi, măi. De coarniță n-un moșneag, măi, de coarniță n-un moșneag, plugul
și-l trag o foc. Și-o nevastă supărate, și-o nevastă supărate, strâng la vaș câciodată o foc. Hai, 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 vașile miele, hai, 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 vașile miele, că am rămas noi singureli, opo. Tot-o întreabă copcii măi, tot-o întreabă copcii, mamă, tata, unge și ofo. Tata-i dus o flară zboi, măi, tata-i dus o flară zboi, să ne apere pe noi, măi, măi. La război arzi l-ar para, la război arzi l-ar para, că el ne-o mânca cihnea la ofo. La război arzi l-ar focu, la război arzi l-ar focu, că el ne-o mâncat norocul, ofo. Spune-mă, doar și ai cu mine, te-am pur, tată, destul de bine. Te-am pur, tată, din deal-n vale, ți-am făcut voile tale. Spune-mi, dorule, și ai, cât la inimă-mi stai. Și nu mă las să trăiesc cu noaptea, să mă odinesc cu. Și nici nu știi și dorul, doar min pată ca pruncușorul. N-ari gândul rata și tu, și trăiești liniștitul. N-are gândul rata și tu, și trăiești liniștitul. Și au fost ani de încercări și urgii, de parcă venise sfârșitul pământului. Și au fost viscole și troiene, sub care și moartea părea să-și afle sfârșitul. Nimeni nu a băgat în seamă, păstrăvii săgetau apa, berzele reveneau primăvara la cuiburi, viața mergea înainte. Thank you.
quem vai fazer chipada. La sfârșitul primului război mondial, imperiul s-a prăbușit, iar pe ruinele lui s-a făcut unirea cu țara. Și n-au trecut decât două decenii și iarăși a sunat goarna de chemare la oaste. Și a secerat moartea până a ostenit tineri, bătrâni, vinovați și prunci fără de prihană. Pacea s-a lăsat mult așteptată și a venit abia după 4 ani de distrugeri și suferință, fiind urmată de aproape jumătate de veac de întuneric. Gândurile, idealurile și visele de atunci au fost spălate de mult de apa Moldovei și duse hăt departe, dincolo de orizontul unde cerul se unește cu pământul. Dar oamenii și-au amintit mai apoi tot ce-i frământa și au ținut neabătuți calea, precum măritul Ștefan Vodă din vecinătate. Când aproape că își pierduseră speranța, s-a făcut lumină și astfel au început o viață nouă, lăsând trecutul în urmă. Vechile tradiții și obiceiuri au reînviat, spiritul libertății s-a coborât peste comună. Urmând destinul european, toată suflarea comunei s-a arătat pe măsura așteptării și momentului. În gara Berchișești a intrat trenul împărătesc. Sau poate doar fantoma lui, așa cum apare în legendă. Pe pajiște, turme de mioare pasc fără teamă și holdele sunt pline de belșug. Buzuioc, mari, marunt, dă-ră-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 dă-ră
Randa.